Bună seara! Bine, bună seara! Hai! Hai, Joe! Daniel, este chiar extraordinar că o asemenea întâlnire în vremuri normale, cum vorbeam noi înainte, nu ar Da, da, fi da. putut avea loc. Not worry. I always choose the concerts big thanks to their opportunity to play with the wonderful people and so I think in all in all the ways possible maybe I think I will be here so because it's a nice Great. project and I'm very looking forward to play with Daniel. Yes, now it's settled. Nice. It will take place, but in normal times, I say, it's difficult to have such a successful person here. Da, sunt foarte mândru ca să pot să-l cunosc pe Joe. Joe, je préfère le dire Joe. Sunt foarte mândru să-l cunosc și afirm că, într-adevăr, da, dacă ar fi să nu fi fost această pandemie, ar fi fost poate mai dificil să ne fi putut întâlni, poate chiar să facem concertul ăsta la Iași. De altfel, Joe, el a cântat deja la Cluj, a câștigat premiul întâi la concursul din Cluj, a participat la... voilà, donc Joe, tu as participé à Bucarest aussi? Oui, j'ai joué au Festival de Bucarest, c'était incroyable ça aussi. Ah oui, mais ça c'était récemment, là, dernièrement. Mais quel festival? C'était au mois de septembre, non? Oui, c'est ça. Festival Enesco Festival. But I played plus. inside an orchestra alongside. Yeah, it was very nice. Very nice all music, all wonderful. Yeah, it's really fine. Donc, deci, ca să spun cu totuși, deci, da, deci ne găsim la Iași împreună, o să avem un proiect foarte frumos, o să facem un concert extraordinar frumos, el o să interpreteze concertul de Mozart, care de altfel îl putem găsi și pe YouTube, și care de fapt este concertul de Mozart, l-a cântat în etapa a doua a concursului de la ARD de la München. Și acum vom putea auzi în live la Iași, ceea ce este extraordinar de frumos și după care ne va face plăcerea ultimă de a putea cânta acest Bruch în dublu, unde sperăm să ne întâlnim cu toții la 30% din sală. Joe, could you tell us a little bit the story of your meeting? With Daniel, we met maybe 1 year ago for music, of course. Yeah. And we played inside the traditional music ensemble. It was very nice, and we just enjoyed the stage together, and I think we matched with the energy of music and playing. So that's why, and thanks to Daniel, we can meet together and play together. Just such beautiful program. And so you played Romanian traditional music? Also, yeah. Also with other East European music like Yiddish, Moldavian, Bulgarian music, Balkanic music, yeah. Mm-hmm. Balkanic music. Daniel will tell us more, and now we thank you. On sera tous là. Ok, je te remercie beaucoup. On se voit. Super. Bye bye. Très bonne soirée. Ciao, Joe. Ciao. Je t'embrasse. How do we say in Romanian? Bonne soirée. Bună seara. Bună seara. Et si tu veux faire plus bref, tu dis pas. Okay. So it was a pleasure and see you tomorrow. See you tomorrow, Joe. Bye. Pa. Ciao. Pa. Daniel, este adorabil. Am știut din prima clipă când am văzut o înregistrare cu el și se vede, are o carismă extraordinară care se pune în muzică, se transmite cu muzica. Deci puterea lui de a trece
scena dincolo de scenă este fantastică și asta îi aduce un mare succes. Ca și tu, Cam de așa asta altfel, Fredului, da. ca și tine de altfel, pentru că și tu când apar pe scenă, gata, e magnetizată lumea, pentru că imediat, Ești tu drăguță. Ești tu nu, drăguță. nu fi modest, nu fi modest. Nu, îți mulțumesc, Da. dar nu. Nu, mie ce-mi place când sunt pe scenă, mi-e place să mă impregneze toată dimensiunea asta, să simt publicul, să simt muzicienii, dar la fel sunt și când sunt în orchestră, să știi, exact același lucru. Îmi place să simt lumea în jurul meu, să simt colegii în jurul meu, să simt dirijorul, să simt... Da. Și asta, de fapt, asta Pot e să magia, avansez ceea ce facem noi, știi? Vreau să avansez o ipoteză și hai să-mi spui dacă intuiția mea merge sau nu. Cred că bucuria asta de a împărtăși muzica cu ceilalți, de a simți pe ceilalți, plus modestia ta, nu te-au lăsat să fii mai mult solist decât membru în quartet sau în alte formații sau în orchestră. Dar oricum, în orchestră ești a treia violă solo? Sunt al treilea solo, dar am fost prim și sunt al treilea că am ales o poziție mai, să spunem, mai lejeră, mai liberă, mai ales mai liberă, da, exact, da. Ce să spun, nu știu, îmi plac toate dimensiunile și eu am gustat la multe alte dimensiuni și îmi plac toate, îmi place să mă, nu știu cum aș putea spune, îmi place să mă completez pe mine însumi cu toate dimensiunile astea, de fapt, să mă îmbogățesc, de fapt, despre asta e vorba. O bogăție care îmi aduce foarte mare stare de bine, de plenitudine, asta e tot, nimic altceva, absolut nimic altceva, nu. Noi te-am urmărit cu Bartók concertul la Iași, ai venit, nu mai știu în ce an, o să mă uit și îți spun. Ce mai? Am urmărit multe concerte la Iași cu tine și mi-amintesc minunatul tău tată, ce concert a avut acum mai mulți ani. Acum 20, exact. Fix 20? Păi să-i spunem la mulți ani. Da, am putea, da. Doamne! Ai făcut o selecție atât de frumoasă și variată cu toată muzica pe care o ascultăm noi. Vreau să te întreb, de exemplu, Chausson, unde l-ai înregistrat, și quartetul de Brahms cu quartetul tău, Castanieri. Puțin despre quartet, pentru că mi-ai spus că nu mai este și îmi pare foarte rău. Dar cine știe, niciodată roata se poate întoarce la 180 de grade foarte ușor. Nu e atât de simplu. Nu e atât de simplu pentru că cu quartetul ăsta, acest quartet a fost, într-adevăr, o experiență foarte, foarte, foarte frumoasă, foarte vastă. Atât umană cât și muzicală și mai ales datorită faptului că am putut să întâlnim niște profesori deosebiți, niște somități și cu care am lucrat și care mai târziu ne-au uitat și festivalul lor, în fine. Dar nu e atât de simplu, pentru că mă uit chiar și la Iași, că uităm. Deseori ne uităm în altă parte decât credem că iarba e puțin mai verde în altă parte decât acasă. Din păcate, dar când mă uit și quartetul Ad libitum, prietenii mei, nu e atât de ușor de găsit din nou acea dimensiune a acelui quartet, acel sunet, Încercăm, toată lumea încearcă să facă lucruri, dar nu e atât de ușor de găsit. Bineînțeles că merg treburi. Nu spun că nu merg, nu spun că nu s-ar putea face, nu spun că nu știu ce. Dar cred că într-un fel ar trebui să uităm ce a fost. Într-un fel ar trebui să uităm ce a fost pentru ca să putem să creăm cu ceea ce este actualmente. Va fi altceva? Întotdeauna va fi altceva. Întotdeauna va fi ceva altceva. Ne transformăm tot timpul și asta nu înseamnă că este o pierdere. Sigur că sunt mari pierderi pe lumea asta și din păcate... Nu putem numai să pierdem, nu putem numai să câștigăm, deci... Da, exact. Ce vreau să spun este că prin toate piesele astea pe care mi le-ai trimis, e așa de frumoasă imaginea. Scuză-mă că pisica mea vrea să stea aici. Nu e nicio problemă, dar e foarte drăguț. Lasă-o așa să stea unde vrea. Și asta voiam să te rog, să-mi spui despre unde ați cântat Brahmsul ăsta.
da? Sau... Aș dori să spun unde nu l-am cântat. Aha, așa. Unde nu l-am cântat. Aveam un repertoriu destul de vast, dar de fapt am decis să facem discul nostru, am decis să-l facem cu primul quartet de Alexander von Zemlinsky și cu Brahms, acest Brahms, al doilea de Brahms. Pentru că Zemlinsky a lucrat cu Brahms a fost profesorul lui Zemlinsky, da, exact. În orice caz, tot ce am ascultat este superb și nu e prea cunoscut în România și dacă vrei să ne trimiți și vreo parte din quartetul acela, ar fi frumos. De Zemlinsky? Bineînțeles, da. Mai ales că e un quartet foarte post-romantic, e foarte interesant și sunt deja accente Mahler, se aude puțin Bruckner, este un material foarte, foarte post-romantic, destul de puternic. Și vrea să ne spui ce s-a întâmplat cu quartetul? Câți ani ați fost împreună, tu cu ei? Da, mă gândeam la faptul că, de fapt, în 96 am început acest quartet. Ei m-au sunat, eu făceam al doilea master, în fine, nu mă contează, și m-au sunat nebuniți că, Daniel, vezi că ai putea, eu aveam un alt grup atunci, și m-au sunat și mi-au spus, ai dori să vii în quartetul nostru pentru că avem niște proiecte foarte importante și avem neapărat nevoie de cineva. Am spus, da, bineînțeles, n-am ezitat niciodată. Le-am spus, ok, bun, facem. Dar, mi-am spus, dar trebuie să-mi lăsați puțin timp pentru ca să mă căsătoresc. Atunci mă căsătoresc și a spus, lăsați-mi 3 săptămâni ca să pot să plec și eu, în fine, să fac treaba cum trebuie să fie făcută ca lumea. Și după care, deci am plecat și după care am plecat într-adevăr 3 săptămâni, am plecat în luna de miere și după care m-am întors și am început să lucrăm în quartet. 3 săptămâni am lucrat, am plecat la Schloss Elmau, în sudul Münchenului. La Schloss Elmau am lucrat 3 săptămâni cu quartetul Amadeus, cu Norbert Breinig mai ales, și după care, după 3 săptămâni, aveam 12 quartete de construit, de studiat, lucram 12 ore pe zi, începeam la 6 dimineața, ne opream la 12 noaptea și după 3 săptămâni am ajuns la ARD München, la acest concurs. Da. Deci după 3 săptămâni de cântat împreună. Și a fost singurul concurs în care am câștigat premiul 3. Că după aia ați luat premiul 2. Iar premiul 1 a fost luat de către quartetul Artemis. Așa. Care ei acum s-au oprit și ei de vreo un an de zile sau mai știu, un an jumătate, pe care îi cunoșteam foarte bine, bineînțeles. Și da, Artemis a luat în 96 primul 1, n-a fost acordat primul 2 și al 3-lea am fost noi, Castanerii, după 3 săptămâni de lucru împreună. Formidabil. A fost fain. A fost o experiență foarte, foarte, foarte îmbogățitoare, foarte bună. A fost chimie. Este muzică fără chimie între muzicieni? Eu nu cred. Sau se poate mima? Se poate exersa și asta? Se poate vorbi și de alchimie în cazul ăsta, depinde. Nu, sunt niște... Toată lumea știe care a făcut sau a încercat să fac quartet că este o lume destul de sobră și destul de grea. În sensul în care suntem tot timpul puși, trebuie să căutăm resurse noi înșine, foarte, foarte profund. Extrem de profund în noi înșine. Asta este adevărul. Asta este quartetul de coadă. De asta spun că e foarte greu câteodată. Și cred că este prezența aceea maximă pe care trebuie să o ai față de toți ceilalți 3. În quartet este mai ales dimensiunea introspecției, care este omniprezentă. Introspecția în sensul care trebuie tot timpul să te pui într-un fel de ecuații ca să poți să accepti și pe ceilalți, să te accepti și pe tine și să poți să dai ceea ce e mai bun, de fapt, și să construiești, să simți. Asta este quartetul. Lumea ar trebui să încerce, toți copiii care fac muzică ar trebui să încerce această formă care este perfectă, muzicală, ca să-și dea seama că, de fapt, că totul trece prin noi înainte de toate, nu prin celălalt.
Da. Celelalte completează, dar totul trece prin tine. Și mai sus de acceptare, cred că este acea contopire fantastică. Există și contopirea, dar ca să ne contopim, trebuie mai întâi ca noi înșine să fim bine cu noi. Da. Parcă am vorbit și despre altceva, nu numai despre muzică. Asta e. Pentru că muzica le poate întruchipa pe toate. Da, mi-ai trimis Fantezia cromatică și mi-am amintit, cred că ai cântat-o și la Iași când ai venit cu Frederic la Iași, cu duetele. Nu am cântat-o atunci, nu am cântat-o atunci. Am cântat-o într-un alt context după un Bartok, după un concert de Bartok, acum nu știu câți ani. Da, și am cântat-o de atunci. De fapt, am făcut proiectul ăsta cu Frederic. Am vrut să facem un disc împreună și a fost ideea lui. El mi-a spus, Dane, vrei să facem un disc împreună? Am spus, da, cum să nu, bineînțeles. Și îmi spune Frederic, care este concertmaestru la opera din Paris. Și Frederic la și spune și da, și bine, gata, facem, da, dar cu ce lucrări? Păi uite, și-am ales cele mai grele lucrări. Unele din cele mai grele lucrări de repertoriu, de duo, și solo. Da. Și a fost un fel de încercare. O încercare pentru fiecare. Măi, dacă facem o treabă, o facem cele mai grele care există. Și, într-adevăr, lucrarea asta pentru violă este foarte, foarte dificilă, este foarte grea. Bineînțeles că nu este... Toată lumea poate să o cânte, dar trebuie foarte multă muncă. Da? Iar el a cântat ultimul trandafir al Caterinei Roză. Ultimul trandafir, da. Și de Amstel. Și după care toate treburile astea, duetele pe care le-am cântat noi, se cântă pentru două viori, de fapt, Liniavski. Și mai avem Pasacalia de Handel, asta că se cântă la vioară și la violă, bineînțeles. Și mai sunt niște lucrări. El a aranjat al 7-lea capriciu de Paganini pentru vioară și violă, de exemplu. Da. Ai mai relua programul ăsta? Sau, da, mă rog, e o etapă. L-am reluat și o să-l reluăm din nou, da, o să-l cântăm mai din nou. Da. Poate chiar și la Iași. Da! De ce nu? Pentru că sunt atâția copii care trebuie inspirați și sunt copii buni, dar au nevoie de emulație. Au nevoie emulația, uite, ca să vină spre tine, Daniela, mă gândeam la o treabă. Mă gândeam că aș dori să produc niște concerte. Aș dori să produc niște concerte și aceste concerte vor fi foarte eclectice. În măsura în care am să propun, am deja 4 proiecte care sunt conștient că sunt noi, dar sunt și foarte pe gustul tuturor, inclusiv a copiilor, sunt convins. Iar cu aceste 4 proiecte am să vin la începutul lui iunie. 4 proiecte sunt 4 programe de concert sau 4 diferite? Exact. Și cu artiști diferiți? Și cu artiști diferiți, da. O, Doamne! Și diferiți. Resurse ai, slavă Domnului, să se deschidă lumea și să înțeleagă că muzica asta ne hrănește, ne ține în viață, ne dă substanța aia sufletească de care avem nevoie. Da, dar să nu uiți un lucru, că lucrurile nu merg niciodată într-un singur sens. Și noi avem nevoie de public. Și noi avem nevoie de oameni care să aprecieze, oameni care să fie deschiși, copii care să creadă. Avem nevoie și noi, la rândul nostru, cei care am ajuns acum la o anumită vârstă, că doar nu e vorba de bătrânețe, Doamne ferește, dar e vorba că am ajuns la o anumită vârstă cu un anumit bagaj, de fapt, și la rândul nostru dorim să transmitem un mesaj, să transmitem ceva. Nu neapărat să lăsăm ceva, dar să transmitem ceva. Și cred că lucrurile astea se pot face în diferite forme. Unii dau cursuri, alții nu dau cursuri, unii cântă, alții nu cântă și așa mai departe. Dar ceea ce contează este ceea ce vreau eu să propun, de exemplu, mi se pare mie ca fiind o formă de nu știu, un fel de generozitate, dacă pot să spun așa. Într-un fel. Și în alt fel este o altă formă de deschidere, în alt fel.
în alt fel, adică în sensul care, de exemplu, am să am un concert cu Anotimpole de Vivaldi, am să am o să fac un concert, de exemplu, cu pian, în trio cu pian, o să fac un concert cu quartet și cu o mezzo-soprano și vreau să fac un concert cu un mare prieten al meu, pe care îl cheamă Emanuel P. Job, care este un cântăresc fantastic, absolut uluitor, de soul, funky și soul funk și gospel. Cealaltă cântăreață ar fi Sophie Koch. Cu Sophie Koch nu ne-am mai văzut de mult timp. Ea acum face o carieră destul de mare în lume. Și nu prea mai suntem în contact. Nu. Bine. Dar am putea fi în contact dacă e să fie. Asta nu e problemă. Mai spune-mi cum a fost primit Joe la orchestra... nu este în orchestră, pardon. Nu. Deocamdată el este solist, are o carieră solistică. Da. Și de fapt, nu știu dacă mi-ai spus cum v-ați întâlnit. Ne-am întâlnit, cum se spunea și el, ne-am întâlnit de fapt într-un grup care se numește Sârba. De fapt, este un grup francez de 7 persoane care merge foarte, foarte bine. Ei cântă, deci utilizează stilul Yiddish, stilul românesc, stilul balcanic și îl adaptează într-o formă puțin mai lirică, mai franțuzească, să spunem așa, da. Dar e foarte interesant ceea ce fac ei, foarte interesant, am participat și eu cu ei, sunt niște oameni excepționali, marea majoritate fac parte sunt mari soliști. Sunt soliști la orchestra din Paris, de aici. Și, mai cântăm cu ei din când în când și acolo l-am întâlnit pe Joe, de fapt. Și am simpatizat atât de mult și am avut atât de mari, puternici afinități, că ne-am spus că este imposibil să nu cântăm împreună. Super. Este imposibil. Și mi-a spus Daniel, și eu simt același lucru. Și atunci, gata. Este exact ca și cu Emanuel P. Job, despre care ți-am vorbit, am cântat împreună, am participat împreună la un omagiu pentru un mare actor, aici la Paris și când l-am auzit, când m-a auzit mi-a spus, wow. Și eu când l-am auzit mi-am spus, mamă, e demențial, nu există așa ceva, o voce dintre asta nu există, n-am auzit în viața mea. Singura voce care mi-a făcut atât de mare impresie este când am cântat cu Jessie Norman. Eram în quartet și am cântat cu ea, am făcut un turneu în toată lumea, cu ea și, într-adevăr, de atunci n-am mai simțit o dimensiune de genul ăsta atât de puternic. Ăsta este Emanuel P. Job. Iar cu Joe este exact la même chose. Este exact același lucru. Este tot acea formă atât de puternică, de osmoză, nu știu cum se spune, se petrece în altă dimensiune, aproape sufletească, nu știu, în orice caz nu e fizică. Ceea ce nu e sub nicio formă. Să invităm pe cei care ne urmăresc să continue în partea a doua a întâlnirii noastre. Îți mulțumesc foarte mult, Daniel, și cu mare plăcere, muzica voastră și prezența voastră la Iași ne onorează foarte mult. Chiar dacă tu ești al nostru, înseamnă foarte mult că nu uiți să vii aici din când în când și întotdeauna ne mai aduci câte o surpriză, așa câte un om extraordinar. Sunt onorat să rămân. Profit de această ocazie în sensul bun al cuvântului, da? Și asta și fac și nimic altceva. Asta e tot. Noi ne bucurăm foarte mult, poate voi cu splinul parizian nu vi se mai pare nimic special, dar pentru noi sunt tot timpul lucruri speciale, dar nu cred că e ceva. Mulțumesc. Cu plăcere, eu îți mulțumesc mult și abia ne reauzim curând. Da, cu mare